My one. Am uitat tot, am uitat și cum mă cheamă. Trebuie să mă trezesc neapărat, dă-mi o palmă. De ce e supărată gravitația și de ce vrea să mă ispească cu putere de podea? Am uitat tot, am uitat și cum mă cheamă. Trebuie să mă trezesc neapărat, dă-mi o palmă. De ce e supărată gravitația și de ce vrea să mă ispească cu putere de podea? Mă ridic din pat, sunt mult prea speriat. Mă simt ca un câine maltratat. Nu știu ce să fac, încotro să o apuc. Cred că într-o zi o să ajung la Balamuc. Mă simt ca un soldat pe un teren minat. Nu știu unde mi-e capul, oare chiar am explodat? Aud un cric și un pistol la tâmplă. Oare e adevărat sau visești ce se întâmplă? Mă simt ca un robot cu scul circuit. Mă simt dereglat și mult prea obosit. Deschid ochii, mă uit în jur, clipesc încet. Văd în ceață și parcă mă învârt în cerc. Nu mi-amintesc nimic, nici cum am ajuns aici. Știu că eram la masă și mâncam niște mici. Era cineva cu mine la masă, stătea în dreapta mea o blondă focoasă. Am uitat tot, am uitat și cum mă cheamă. Trebuie să mă trezesc neapărat, dă-mi o palmă. De ce e supărată gravitația și de ce vrea să mă ispească cu putere de podea? Am uitat tot, am uitat și cum mă cheamă. Trebuie să mă trezesc neapărat, dă-mi o palmă. De ce e supărată gravitația și de ce vrea să mă ispească cu putere de podea? Nu știu unde e, nu știu cum să o găsesc. Sunt prea varză să o caut sau măcar să gândesc. Încerc să fac un efort supra-omenesc, încerc să mă îmbrac, mă țin să nu amețesc. Ies din camera de hotel, sunt pe hol. Intru în lift, mă uit în oglindă, sunt aproape gol. Parcă m-am îmbrăcat sau mi se pare, știi? Nu sunt într-o stare prea bună de funcționare. Intru în restaurantul, jos de la parter o văd pe ea la masă, vorbind cu un chelner. Mă duc acolo, mă pun lângă ea, spune: de ce nu te-ai îmbrăcat? Pantalonii sunt pe canapea. O întreb, amețit: de ce m-ai drogat? Spune: ai băut de toate. Ce, ai uitat? Să fiu sincer, mami, chiar am uitat. Hai, vino să-mi amintești ce am făcut azi noapte în pat. Am uitat tot, am uitat și cum mă cheamă. Trebuie să mă trezesc neapărat, dă-mi o palmă. De ce e supărată gravitația și de ce vrea să mă ispească cu putere de podea? Am uitat tot, am uitat și cum mă cheamă. Trebuie să mă trezesc neapărat, dă-mi o palmă. De ce e supărată gravitația și de ce vrea să mă ispească cu putere de podea? By one. Facem records acasă deocamdată.